asta se filmează pe... Cucu, ce faceți, domnilor? Ce faceți, domnilor? Vă plimbați? A? Unde mergi, ce? Unde merg? Da. La râu. La râu? La râu. Ne uităm aici la căluț. Ia ce faini sunt ăștia, ce micuți sunt. De drăgălar. Ce super mici acolo, mai dor cândva. Le explica Ceacio la fiică mea că căluță ăștia sunt crescuți pentru tăiere. Și fiica mea zice, nu, nu, tu nu vrei, hai, lasă, mânci așa ceva. Căluții săraci, animalul meu favorit. Nu. Vai, dar uite ce gurdito e. O liniște și o super verde. Suntem aici aproape de Franța. Mi-e place mult. Aici este un parc. Ia ce face lumea aici. Să dă cu tirolina copii. Superb. Aici se pot face și grătare. Acolo în față avem munții Pirinei. Carlit se cheamă vârful și încă mai este zăpadă. Ia, ce de aici să vedem mai bine. Aici avem pe Ceacio care face de ghia turistică. Aici explică la tineret. Când venim aici, tot timpul mă simt ca în România. Asta e râul Segre, așa se cheamă, de aici din Catalunia. Mamă, ce frumos aude râul. Ia uitați ce copaci aici, ce mari sunt. Ce-o fi mai frumos ca natura? Natura și familia. Așa, așa, e bine să cuprinzi un copac. Întreba fiica mea pe Ceacio că câtă apă a văzut, ce mai mult aici apă. Râu plin de apă și a zis că a văzut vreo 2 săptămâni tot inundat până aici la case. Ce e ăla acolo? Ce ai zis că nu e tei, soc, uite acolo. Un soc, da, din care se face soc, socat, socată. E socată. Nu știu cum se cheamă planta asta, dar știu că și în România iese. Îți place Ceacio aici, casa asta? Cu floricele? Căsuțele sunt făcute așa cu piatră. Așa se construiește aici. Nu știu ce fel de plantă e asta, dar miroase super. Așa nu intră în competiție. Nu. Salce. Și asta e casa care îmi place mie mult tot timpul când vin aici, când am filmat căsuța asta, parcă e căsuța din povești, albă ca zăpada și cei 7 pitici. Și ia uitați-vă ce avem aici, bujori. Ela, ia vino! Bujori noștri. A? Superb. Și aici avem un lan de grâu. Și acolo sus avem băcuțele care stau și pasc, numai că e cam sec. A fost secetă foarte mare anul ăsta. A plouat, că ia ce cade. Curge pe aici. Asta e un canal, nu că a plouat. Asta e canalul care udă câmpurile aici. Ei adună toată apa care când plouă și asta e apa pentru să ude plantele, câmpurile, tot. Și ăștia sunt munță Pirinei, tot ce avem aici și toate părțile. Și zona se cheamă La Sardania și vedeți satul ăla acolo. În față e sat francez, deci este o zonă, satul
de unde venim noi, este sat spaniol, înconjurat de teritoriu francez. Sau clopot de mea. Și aici avem un cultivat, al cultiva lumea, cartofi. Paraboi, se spune la, în Ardea. Și avem și câteva floricele de mac aici. E bine la umbră, ha? Sunt fericit că au ajuns la umbră. Nu-i cald, e numai bună, temperatura super. Vale, da, ești bătrân? Ai obosit? Și aici e granița cu Franța. Acolo deja. Joseph, ai aici bogății și nu spui? Da, că își convidu, nu-i ai tot aici, ai tău și nu zici nimica? Nu spune. Ia uitat ce-am găsit eu aici, ce-am descoperit, mamă. Mă criș, mamă, cât mânca de asta, era copil. Vine ploaia. Ce-i acolo? Mă bomba. Ah, învârț acolo și ies apa. Super! Acolo sus e biserica. Ceapte ceaun acolo să merg. Am văzut că e prețul de la 1600 de lei. Mama mea, câtă băutură aici. Nu e vama. Cum e vama? Vama. Toate prețurile, toate culorile, toate națiile. Și sticluțe de astea așa faine. Și micuțe de astea de băgat în buzunar. Mamă, astea sunt imense. Și aici aparatul pentru destilat. Uitam să vă arăt cât e butoaie de astea acolo înăuntru. Uitam să trec pe acolo. Bunătatea de pe lume. Mamă, ce bun e. Ce faci acolo? E, dai cu berea? E bun? Berea. Ești, te-ai, te-ai dat cu alcoolul? Patata. Îl beau că crema, eh? Ce e acolo? Cartof. Cartof. Crema. Cald. E cald, e fierbinte. Mi-a cam prins ploaia. Cum mi-are treaba pe aici, Vale? Să faci carnea. Cărnăciori. Bunătate de pe lume, mai cad ești câte o strop de ploaie acolo. Cărnați ăștia sunt așa picanți un pic. Super. Cum știu voi? Gata carnea. Ce avem aici? Cârnat de două feluri. Avem curcan și avem vită. Cum zici, Vale? Bunătatea după lume. Bunătatea de pe lume, vai ce vine fum pe noi. O de fum. Mata blanca. Ești cam îngățat de frică. Eu cada bagat atenți. Tinc menys gana, tinc mai cansat, tinc mai somn. Ce ați zis că mai poate de somn și mai poate de obosit și la apucat și frigul și ploaia, vinic și toate. Așa, ten, mengi gana, mengi. Azi ne face Vale aleoli. Ce ai pus acolo, Vale? Ei, doi căței de usturoi, așa, de sare, un parat de ulei. Așa. Și jumătate de lapte. Și lapte punem de cocos astăzi, că nu avem altfel. Nu avem altfel. Vedem dacă ești. N-ai ieșit, oameni buni, să știți, să nu încercați cu cocos. Păi, e, deja... Mai puțin și accidente, ne-a căzut laptele pe acolo, prin frigider. Ce să faci? Faceți alioli cu laptele. Am trecut la plan B, punem apusul usturoi acolo.
Facem mușdei românesc. Facem mușdei românesc, da. Așa. Și ce pui? Pui și iaurt? Da, după aia pun iaurt și un pic zahăr. Și un pic de oțet. Bun, toate.